Existau în comunism niște restricții stupide. Adică țăranului era interzis sacrificarea vițeilor. Și legat de asta am o amintire colosală. Aveam undeva, cred că 6-7 ani. Dar hai să o citesc din carte, poate dă mai bine așa. Aveam cam 6-7 ani când ai mei ne-au încuiat într-o cameră pe toți 3 copii și au zis că au treabă. Eu plângeam și că nu am voie să ies. Sora mea mai mare, Mari, tot încerca să mă împace și îmi spunea că părinții noștri s-au dus în beci că au treabă. Eu am plâns și mai tare. Ea mi-a zis atunci: hai mănic, ce plângi așa? Că s-au dus în beci, am răspuns eu miorlăindu-mă. Păi și ce crezi tu că fac acolo? Mai fac un copil, am țipat eu deznădăjduit că vom mai avea un frățior mai mic care îmi va lua locul de prințișor râzgâiat. Nu mă, ce prost ești! Îi zic eu ce fac, dar să taci din gură, auzi? Promis să nu spui? Da, taie un vițel și nu trebuie să știm noi. Să-ți ții gura, să nu zici la nimeni, auzi? Îmi spunea sora mea. Da? Taie un vițel? Păi și de ce îmbeci? Ca să nu vorbim noi la școală și să-l aresteze miliția pe tăticu, mi-a explicat sora mea categoric. Doamne, ce regim! Dar asta era realitatea, să știți. Legat de alimentarea asta aflată în centrul satului, erau tot felul de chestii. Bine, alimentarea în comunism era numită cu sarcasm așa falimentara. Era chiar și o chestie legată de faptul că Dumitru Prunariu ajunsese în Cosmos. O lozincă din asta: n-avem pâine, n-avem unt, dar avem cosmonaut. Da? Interesant. Și legat de asta mi-aduc aminte, hai să citesc tot din carte legat de alimentară. Vânzătorul era Nea Gheorghiță, un om bun, care încerca să o dreagă așa cum putea, dar din nimic era greu să satisfaci doleanțele sătenilor. În cel mai fericit caz, din acest așa zis magazin universal, puteam cumpăra bomboane vărsate și rahat turcesc. Astea erau delicatesele. Era plină țara de rahat și la propriu și la figurat. Știu că exista și un aparat mare de răcire, frigorifer parcă se numea, unde nu se afla nimic. Asta era culmea raționalizării. Să faci economie de curent și la frigider. Toate gospodinele știau cum se făcea asta. Eram destul de mic atunci când l-am întrebat pe tata ce e chestia asta cu geam, care mai mereu e goală și la ce folosește. Tata mi-a spus că acolo se țin mezelurile. Asta m-a contrariat și mai tare. Ce sunt alea mezeluri? Am întrebat curios. Salam, mi-a spus tata. Păi și unde-i? Nu e acum, dar o să bage. Cam asta era povestea în comunism. O să. Explicația la orice. O să fie bine, o să se găsească de toate, o să curgă lapte și miere, doar că nu acum, ci exact ca în Biblie cu viața de apoi. O să vie. Uneori, în acest frigider apăreau bucăți de slănină sau celebrii adidași, picioare de porc. Dar nu partea superioară, ci copitele, de la genunchi în jos. Cei care nu au prins acele vremuri nu își pot imagina ce gust bun aveau adidași. Vorba aia. Când n-ai nimic, mănânci și pietre și zici că-s bune. Un alt aspect real era vânzarea produselor pe sub mână. Îți trebuiau relații la magazine și vânzătorul îți spunea ceva deoparte. Bineînțeles că asta nu se făcea gratis, ci avea nevoie și el de alte favoruri, astfel încât era un lanț invizibil care lega toată comunitatea și care avantaja pe unii în defavoarea altora. Asta e un paradox al regimului, care propovăduia egalitatea deplină între cetățeni. Dar numai egalitate nu era. O altă amintire care mi-a marcat copilăria e statul la coadă pentru pâine. Pâinea se dea pe cartelă. Acolo la coadă se întâmplau tot felul de lucruri. De multe ori, să dăm din nou citire. De multe ori profitam de statura de copil și mă strecuram cu ingeniozitate printre oameni cât mai în față. Asta până mă observa vreun moș, care îmi zicea scurt: bă, puță, tu-ți pătrunjelul, mătii, treci la coadă că te altoiesc acum. Uneori mă opream. Alteori continuam să mă împing printre oameni, cum o făceau și alții, de parcă eram național al României la rugby. Să vezi ce meleu se făcea din babe, moși și copii. Nu odată, ajuns în față, îl auzeam pe postaie. Iei pâine, dar și pește sau chibrituri. Asta era obligatorii. Peștele era niște macro împuțit, care nu se mai putea consuma, însă una dintre lozincile partidului era nicio masă fără pește.
Desigur, doar lozincă, la fel ca multe altele. Preferam să iau chibrituri. Făceam niște fumigene de mai toată frumusețea. Procedeul era simplu. Se scoteau două bețe dintr-o cutie, unul se băga cu capătul ce avea gămălia de aprindere în cutie, în partea unde aveau și celelalte gămălia, și restul afară. Cel de-al doilea se aprindea și se punea focul la bățul ieșit. Apoi, rapid cutia se lăsa pe o piatră. Focul ajungea la gămălia chibriturilor din cutie și luau toate foc, făcând o mini-explozie ce arunca întreaga cutie câțiva zeci de centimetri și scotea fum. Asta era fumigena ce ne distra la culme. Dintr-o duzină nu mai ajungeam acasă cu prea multe cutii. Ăsta e raiul comunist, deoarece pentru o amărâtă de coage de pâine, stăteai ca dobit tocul la coadă și dădeai din coate, împingându-te ca animalul să ajungi cât mai în față. Norocul nostru e că în Oltenia toți avem coate ascuțite, o glumă ce a străbătut timpul și a marcat generații. În spatele alimentare, lângă pâine, era și locul unde se făceau gogoși. Tanti Măriuca făcea niște gogoși impecabile. Acolo mergeam în general când eram la școală. Pauza mare, 20 de minute, fugeam repede, luam gogoși și reveneam la școală. Locul ăla era amuzant pentru că de multe ori ne întâlneam acolo cu Nelu Boieru. Era un bătrân simpatic care ne amuza pe noi copiii, pentru că dacă îl necăjeam, nu ne înjura cum o făceau alții, ci ne zicea, firai al nienso, tu. Eventual mai arunca o bâtă, dar nu ne nimerea, deși acum cred că ne rata intenționat, că altfel nu-mi imaginez cum nu reușea să ne pocnească sigur de la numai câțiva metri distanță. De altfel, la cât eram de obraznici, o și meritam. Este interesantă și reacția celorlalți oameni aflați prin preajmă, care se amuzau de faptul că niște copii îl necăjeau pe boier. Cheavurii erau disprețuiți și în anii 80, chiar dacă numai amintirea mai rămăsese din averea lor. La Căminul Cultural se dădeau filme. Ele erau difuzate de Tantinuța. Se dădea vinerea matineu pentru copii și sâmbăta era un alt film pentru adulți. Dar să nu vă imaginați cine știe ce chestie, că nu e caz. Erau filme indiene, filme destul de puierile, care nu apăreau la televizor pentru că erau, în general, se difuza doar 2 ore de emisie pe zi la televizor. Și atunci în toate satele țării erau cinematografe unde lumea se îmbulzea efectiv. Filme de genul O floare și doi grădinari, Sora 13, Biciul fermecat, tot felul de chestii. Biciul fermecat era unul care avea un păr lung așa și se enerva și dădea cu părul ăla și rupea și copaci. Ce să mai... Foarte tare, bine că nu era din România, că în România exista sloganul Roacăre, partidul te vrea tuns. Adică nu era exclus ca un tânăr cu părul lung care era iubitor de rock să fie prins pe stradă și tuns de 2 milițieni. Referitor la Căminul Cultural, am o altă amintire, cum undeva prin clasa 4 am încercat să fumez în spatele căminului și a aflat tata, care mi-a dat o lecție sănătoasă și de aia nici nu fumez, nici n-am mai fumat. Am deschis o carte, luați cartea și citiți dacă vreți să aflați cum m-a determinat tata să mă las de țigări. Cam atâta cu primul capitol, poate voi mai face un filmuleț cu alte capitolele. Cartea, dacă doriți să o achiziționați, o puteți lua de la mine. În vai de bineînțeles, am lăsat câteva exemplare și la părinții mei și la sora mea, Elena Seșoreanu. Vă salut, să aveți spor în toate!